De când am aflat că sunt însărcinată, întreaga mea lume s-a întors pe dos. Aveam doar 19 ani, nici măcar nu terminasem facultatea și acum urma să devin mamă. Știam că viața mea se va schimba, dar niciodată nu mi-am imaginat că va fi atât de greu. Îmi amintesc ziua în care i-am spus mamei. Reacția ei nu a fost ceea ce mă așteptam. Mi-a spus pur și simplu că trebuie să fac un avort. Am rămas șocată. Propria mea mamă, persoana care se presupunea că mă va susține indiferent de situație, îmi cerea să îmi închei sarcina. Când am întrebat-o de ce, a spus simplu: ce vor spune oamenii acum că ai rămas însărcinată înainte de căsătorie? Cum vei crește acest copil singură? Nu-mi venea să cred ce auzeam. Mama mea, care întotdeauna predica despre importanța familiei, acum îmi întorcea spatele când aveam mai multă nevoie de ea. De atunci lucrurile nu au mai fost niciodată la fel între noi. Mama a refuzat să mă ajute în vreun fel și mi-arunca constant cuvinte dureroase. Spunea lucruri de genul: nu-mi vine să cred că vei fi o rușine pentru familia noastră, sau ar fi trebuit să te gândești la consecințe înainte de a te culca în stânga și în dreapta. Eram rănită și mă simțeam complet singură. După 6 luni în care am suportat criticile constante ale mamei, nu am mai putut să o suport. Mi-am făcut bagajele și am plecat de acasă. Nu aveam altă opțiune decât să mă descurc singură și cu copilul meu nenăscut. În ciuda provocărilor, am refuzat să renunț. Mi-am găsit un loc de muncă la un restaurant local și am lucrat ore lungi pentru a mă întreține și pentru a economisi pentru bebeluș. De asemenea, am urmat cursuri online pentru a-mi termina educația. A fost dificil, dar eram hotărâtă să fac tot ce-mi stă în putere pentru a-i oferi copilului meu o viață bună. Pe măsură ce simțeam cum copilul meu crește în mine, dragostea mea pentru el doar se întărea. Am început să-i vorbesc burticii, să-i cânt cântece de leagăn și să visez la ziua în care îl voi ține în sfârșit în brațe. Și prin toate luptele, asta m-a ținut în mișcare. Acum copilul meu are aproape 5 ani și pot spune cu încredere că a deveni mamă a fost cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat vreodată. În ciuda greutăților inițiale, sunt mândră de femeia independentă și puternică care am devenit. Și știu că copilul meu va avea întotdeauna o mamă iubitoare care îl va susține, indiferent de situație. Cât despre mama mea, am învățat să o iert, dar relația noastră nu va mai fi niciodată la fel. Mi-am creat propria familie și copilul meu este cea mai mare realizare a mea. Și asta este tot ce contează. Morala poveștii este că dragostea și determinarea pot depăși orice obstacol, indiferent cât de dificil pare drumul. Este o lecție despre curajul de a lua decizii grele și de a urma ceea ce simți că este corect pentru tine, chiar și când aceste alegeri te duc pe un drum neașteptat sau te confruntă cu judecățile și neînțelegerile celorlalți. Această poveste ne învață de asemenea despre importanța de a fi independent și de a lupta pentru fericirea proprie și pentru cei pe care îi iubim. În plus ne arată că, deși iertarea poate fi dificilă, este un pas important în vindecare și în construirea unui viitor mai bun pentru noi înșine și pentru cei dragi. Dacă ai ajuns până la finalul poveștii, lasă o inimă în comentarii. Mulțumim!